Cam fiecare an, primăvara este anotimpul în care românii care stau la curte și amenajează grădina. Cei care vor să aibă în jurul casei un colț de rai apelează la peisagiști. Cei drept, costurile sunt ceva mai mari, dar rezultatul este unul spectaculos. Sunt însă și foarte mulți care își construiesc singuri raiul de acasă, așa că se îndreaptă spre magazinele de profil sau piețele de flori unde găsesc sfaturi gratuit. Canapele, scaune și mese pentru foișor sau terasă, arbuști în ghivece sau figurine numai bune de pus pe gazon. Cu asta vine în întâmpinarea clienților magazinele de profil, iar cererea nu este deloc mică. Obiectele de mobilier nu sunt doar multifuncționale și adaptate în funcție de suprafața grădinii, ci și în funcție de tendințele și culorile anului. Culori calde, culori din natură. Pentru vara aceasta avem trei teme. Basic-ul, Infusion, care l-avem aici în spate, și partea de Mindfulness Garden, care l-avem în partea dreaptă. Cel mai vândut produs avem aici în față, setul Ulehuse, care este cel mai căutat de clienți. Dintr-o grădină reușită, pe lângă culoare, nu poate lipsi nici parfumul, așa că în această perioadă, în piețele de flori, este forfotă mare. Alexandra cultivă flori de 5 ani și spune că totul a început din pasiune. Cei care vin în fiecare sezon să cumpere minunățiile colorate și parfumate de la ea, găsesc atât o ofertă bogată, cât și sfaturi. Alexandra le recomandă de fiecare dată vedetele sezonului. Acum muscatele. Muscatele sunt pe toată perioada de vară, după aceea în toamnă apar tufănicile, care tot așa colorează și aduc un plus toamnei, iar primăvara avem primule, panseluțe. Ce le recomandați dumneavoastră? În primul rând întrebăm ce au acasă, soare, umbră, ca să le putem recomanda ceva care se potrivește. Pentru soare recomandăm mușcate, cărăițe, tăcă, pentru umbră, sporul casei, hortensii, și le recomand și cum să le îngrijească. Mușcatele sunt iubitoare de soare, dar mai puțină apă. Ele trebuie să aibă pământ umed, recomand și îngrășământarea la 10 zile, cu îngrășământ universal pentru plante cu flori și multă iubire. Pentru cei care aleg să-și amenajeze singuri grădinile, bugetul este ceva mai redus. Asta nu înseamnă însă că rezultatul e mai puțin spectaculos. Undeva la 300-500 de lei. Cam așa, câteva sute de lei. Văd că am făcut niciodată o socoteală exactă. Depinde ce lipsește în primăvara cu pricina. Anul ăsta au lipsit trandafirii care i-am înlocuit, că au murit, și asta a fost tot. Am avut curtea plină de lalele, am avut curtea plină de zambile, acum înfloresc irișii, bujorii. Și după aia trandafiri. Și la toamnă crizantemele. Statisticile arată că anul trecut românii au scos din buzunar între 600 și 1200 de lei pentru amenajarea grădinilor, cu 20% mai mult decât în 2019.